Salutare tuturor! În primul rând, vă spun bine ați venit pe acest canal. Pentru cei care nu mă cunoașteți, numele meu este Dumitru Borz. Găsiți repede canalul. Cei mai noi, puteți să apăsați butonul de abonare și o să știți mai multe, o să aflați mai multe despre partidele mele de pescuit. Partida trecută am făcut-o mai în amonte, dar datorită căldurii care s-a anunțat, iarăși disconfortului termic și un UV până la 8 este valoare foarte mare, am spus că o să-mi aleg o să caut un loc cu umbră, cu pomi. Am găsit, este mai greu de pescuit aici pentru că lansetele sunt destul de lungi. Pescuiesc cu două bologneze, una de 5, una de 4 metri. Sunt aproape de trafic, poate să fie zgomote pe filmare. La fel, îmi cer scuze pentru reflexia luminii de pe luciul de apă, asta este. Și ceea ce mai vedeți aici, am în față o clădire mare, trecem peste asta. Am nădit cu peleți de 6 mm de miere. N-am nădit cu peleți pe bază de făină de pește, că am înțeles că este și ceva să mă otel pe aici. În fine, deci am nădit cu peleți de 6 mm, cu porumb dulce. Pe bologneza de 5 metri pescuiesc static cu pluta Loco, fără să circule. Am o babă de porumb dulce, o să pun și două dacă o să am prezentări, ciupituri și o să-mi fure baba. Iar aici râmă roșie de gunoi. N-am adus nimic altceva pentru că magazinul era închis când am venit. Aseară nu eram decis să vin. Deci nu am vermuș, n-am absolut nimic decât mă rezum la porumb dulce și la râmă roșie. Pentru cei care, deci, locația Râul Barcău, cum am spus, pentru cei care sunteți pentru prima dată, dacă o să vă abonați, o să aflați mai multe detalii despre acest râu, ce pește ține și o să vedeți partide din trecut frumoase. Rămâneți cu mine pe parcursul partidei, sper să pot să păcălesc ceva pește. Nu cunosc, cum am spus, locul aici. Sper să fie și aici ceva caras, ceva clean. Acesta ar fi peștele țintă, adică domină mai mult. De ce nu și un crăpcean s-a prins aici? Acum rămâne de văzut. Nu vă țin mai mult. Am vrut să vă dau doar câteva detalii pentru cei care sunteți mai noi și n-ați vizionat niciodată canalul meu. Dacă am omis să vă spun ceva, nu cred. Deci v-am spus cu ce am nădit, ce am pe fiecare, râmă roșie, dincolo porumb dulce. Aștept să văd primele prezentări și, bineînțeles, primul pește. Vizionare plăcută, țineți aproape până la final ca să vedem ce am prins și, bineînțeles, eliberarea. Da, am vrut să spun că dacă nu se surprind în timp real prezentarea și înțeparea, pentru că și acesta trebuie să am grijă, mă reși violent. Primul caras, sper că se vede, o să mă uit pe cameră, ca să nu vin cu fiecare la cameră, pardon. Deci primul caras, o să pun coșul la apă și sperăm să fie o partidă frumoasă. Da, avem o prezentare. Da. Carasul aici, din ce am prins eu, ai problemă cu pomii. Din ce am prins eu aici, carașii sunt de talie mică, medie, dar cam ăștia sunt. Ați văzut și în partida trecută. Sunt și carași mai mari. Se spune, se povestește, dar o să vedem. Dacă voi încerca cu babă de porumb, cine știe. Va fi puțin chin, dar asta este aici cu pomii ăștia. Vrem și umbră,
Vrem și pește. Ce activitate! Ce activitate! Înțepare, drill. Mă bucur că am surprins și acțiunea plutei, și înțeparea, și drill-ul, și peștele. Da, mai frumos de atât nici că se poate. Deci, cum am spus, vă mai prezint așa, 1-2, când o să fie mai frumoși, o să încerc să combin și boabă cu râmă roșie, să vedem dacă nu păcălim carasul. Și atunci ne vedem doar la ceva mai serios, evenimente, întâmplări și la final cu ce am realizat astăzi. Nu plecați, țineți aproape. Și bineînțeles înțeparea. Ce credeți că am prins? Ceea ce am zis eu mai înainte că răpea. Biban. Uitați, un biban. O să-l și eliberez pentru că bibanul este mai rar pe aici. Și m-aș bucura să se mulțească, ca să, mai ales că nu e nici rănit, o să trăiască, să se mulțească și la iarnă, la toamnă, la iarnă, să-l prind. Frumos bibanelul. Da, ce frumos colorit are. Pa! Hai, du-te! Da, un alt caras, parcă m-a îmbrăcat. Ce vreau să vă spun, am aici în spatele meu o stație de betoane, deci pe lângă trafic, că sunt aproape de șosea, mai am o stație de betoane aici în spate. Aoleu, nu pleca, că de-abia ai venit. Agățat superficial. Deci am o stație de betoane și au început băieții lucrările deja. Deci va fi zgomot, mașini, piatră, pietriș, balastru, toate cele. Asta este. Ca să știți de unde vin zgomotele. Vă mai prezint câțiva carași. Și așa 1-2. Și pe urmă doar dacă apare ceva interesant, un clean, un scobar. Am prins eu și scobare aici. Unii știți, care ați urmărit partidele mele din toamnă. Cei care nu, abonați-vă și o să vedeți. Dar este mai rar. Scobarul, mreana sunt mai puține specii. Mai puțin din aceste specii, adică pește mai puțin. Haideți să mai prindem ceva pește. De la ora 10 n-am mai prins decât un singur pește. Același lucru s-a întâmplat și în partida trecută în amonte unde am pescuit. După ora 11, absolut nimic. Văd că se repetă aceeași situație. O să mai vin pe acest loc pentru că este ferit de soare până în jurul orei 12. O să vin mai pregătit. O să aduc și viermuș, o să aduc și pâine, o să aduc și de toate. Dacă se repetă același lucru,
până la ora 10, maxim 11 se prinde, înseamnă că este din cauza timpului, părerea mea personală. Deci încă 2 ieșiri o să mai fac aici, pentru că nu o să se domolească căldura să ajung pe lac. Pe lac este mai dureros puțin, sau cine știe, dar cu siguranță, deci, în concluzie, voi mai veni de 2 ore aici. Și dacă se repetă, pentru că se anunță că vor persista căldurile, nu se va schimba nimic. Cum am spus, concluzia spre final de partidă, pentru că o să mai pescuiesc o oră, până când o să apară soarele, că și aici până la urmă apare. Și dacă se repetă, părerea mea că îl afectează și pe el disconfortul termic, UV-ul foarte mare, la cifra de 8 a ajuns și astăzi. Deci, nu s-a terminat partida, poate mai păcălesc 1-2, cine știe. Dar cam astea ar fi concluziile. Mai stați puțin, urmează finalul, vedem ce am prins. Nu știu câte bucăți sunt acolo, de caras, clean deloc, alte specii decât bibănelul la care vi l-am arătat, un oblete. Și nu trebuie să ne descurajăm. Cum tot repet eu și spun, speranța și perseverența aduce rezultate, așa că deja mă gândesc la partida următoare. Cine știe, poate azi trebuia vermuș. Poate. Sau pâine. Sau mămăligă ca și nadă. Deci data viitoare voi veni pregătit, înarmat, cum se spune, la maxim. Și dacă și atunci va fi același rezultat, vor fi aceleași rezultate, nu mă refer la cantitate sau la ceea ce vreau să văd dacă nu se vor hrăni după ora 10-11. Nu durează mult, o zi, 2 și voi fi iarăși aici. Vă mulțumesc pentru răbdare, dar mai aveți încă un pic de răbdare pentru că nu s-a terminat partida. Într-o oră s-ar putea să prind cât am prins de dimineață și până acum. Poate li se deschide apetitul. Mai glumim, dar mie nu-mi place să trândăvesc, nici să stau să glumesc, nici să fiu prea vorbăresc, cum îmi spunea un nenea. Că vorba multă sărăcia omului, da, într-adevăr așa este, dar vorbim despre ceea ce se întâmplă aici, despre pește, despre pescuit. Mai zicea cineva că sunt plângăcios, nu sunt, dar îmi pun întrebări, de ce mănâncă, de ce nu mănâncă, ce ar trebui să fac, scrie și voi în comentarii. Încearcă asta, încearcă cealaltă, așteaptă să plouă sau să se răcească timpul. Spune și voi ceva, pentru că eu nu pot să-mi explic, decât am spus, dacă se va repeta același lucru și în următoarele 2 partide și le voi aborda altfel, deci cu mai alt tip de nadă și cu mai multe momeli, părerea mea, v-am spus-o și rămâne. Până atunci, dacă se schimbă ceva, dar dacă va fi clima tot așa, pentru că asta vreau să văd. Atunci, chiar dacă sunt la umbră, deja se simte cum intră căldura, disconfortul termic. Bun, nu căutăm scuze, eu am vrut să discutăm, să tragem concluzii împreună. Eu mi-am spus părerea, iar voi urmează să scrieți în comentarii, cei care o să vizionați, această partidă. Haideți măcar să-mi prind peștele de onoare. Țineți pumnii. Ia să vedem. Doar nu avem peștele de onoare. Ba da. Avem peștele de onoare, chiar vreau să strâng. Pentru că s-a făcut ora 12. Peștele de onoare.
Așa cum am spus la început, am schimbat doar locul, strategia nu, am pescuit la fel, cu 2 bolonieze, v-am explicat la început. Deci aceeași strategie ca și în partida anterioară, doar că rezultatele sunt mai bune, puțin. Nu la ce mă așteptam, dar sunt mai bune. Nu o să vedem ce am rezolvat astăzi. Aoleu, nu știu cum să mă poziționez, mai rău. Hai că-i duc la umbră. Să vedem dacă nu avem o vizibilitate mai bună. Deci am prins în jur de 10-12 bucăți, deci mai bine decât data trecută. O să-i eliberez. S-a murdărit apa, parcă se văd mai bine așa. Hai să le și dăm drumul. Cum am spus, data următoare o să vin cu o altă abordare și să nu-mi dau drumul la telefon aici. Da. Încă sar afară din găleată. Mai avem unul. Gata. Cam asta a fost. Frumos. Final de partidă. Este ora 12:30. Până acum a fost foarte plăcut, dar dacă puțin mă trag, vă dați seama, imediat o să vină soarele aici și nu se mai poate sta. Dar mă bucur că se poate pescui până la ora 12:30. Pentru mine partida a fost reușită, v-am prezentat ce am prins, mai bine decât în partida trecută, mai mulți carași. N-a fost să fie clean, asta este, dar în partida următoare, care nu va dura mult până voi fi prezent aici, 2 zile maxim, voi veni pregătit cu râme, pâine, viermi, cu mămăligă, cu tot arsenalul și sper, deci voi schimba strategia chiar și voi pescui cu totul diferit, așa că nu ratați partida următoare. Dacă v-a plăcut ce ați văzut, nu rămâne decât să vă abonați, dați un like, scrieți un comentariu. Până data viitoare, multă sănătate pentru toată lumea, iar și pentru pescari, pe lângă multă sănătate, fire întinse. Numai bine!